Bună, draga mea! Sunt Luna Ala! Săgetătorul va avea grijă de viață și confort. Te vei strădui să fii independentă, atât financiar, cât și moral. Ți se va oferi o șansă bună de a plăti datorii vechi și de a rezolva problemele de lungă durată. Amintește-ți că există bunuri necorporale pe care nu le poți cumpăra. Începutul verii pentru săgetător poate fi asociat și cu anumite restricții. Cu toate acestea, deja la mijlocul lunii vor exista oportunități reale de implementare a planului și de consolidare a poziției ocupate. Însă sfârșitul lunii iunie nu este exclusă problema planului monetar. Una dintre principalele tendințe pozitive din iunie pentru săgetător este dezvoltarea intensivă a conexiunilor. Prima lună de vară poate oferi noi parteneri, emoțional nedureroși. Renașterea ușoară a vechilor contacte de afaceri nu este exclusă. Dacă vei dori, pentru că săgetătorii tipici se pot dovedi a fi negociatori talentați, îi vei convinge cu ușurință pe alții pentru orice. În plus, în iunie, pot fi activate relații benefice la nivel interuman pentru tine. Călătorii de afaceri de succes sunt probabile, iar ocazia de a te odihni bine, cel mai probabil, va apărea luna viitoare. Dragoste. Săgetătorii vor fi înconjurați de o atenție prietenoasă. Acest lucru se aplică atât reprezentanților singuri, cât și celor căsătoriți. Te vei bucura să comunici cu prietenii și familia. Poți fi sigură că ești sufletul companiei, iar cineva te crede o adevărată autoritate. Săgetătorii liberi vor avea șansa de a începe o relație cu un vechi prieten. O astfel de alianță este destul de promițătoare, dacă renunți la nemulțumirile din trecut. Săgetătorilor cu familie, la începutul lunii li se poate părea că s-au săturat unul de celălalt, iar sentimentele s-au stins. Alungă astfel de gânduri. Gândurile înșelătoare se plimbă în jurul tău. Orice acțiuni inexacte din partea celei de-a doua jumătăți te vor enerva și mai mult și te vor scufunda în gânduri negative. Acest lucru va trece. Dacă nu ai un conflict serios, atunci încearcă să faci un pas înapoi pentru un timp. Sănătatea. În prima săptămână a lunii iunie, este important ca săgetătorii să-și monitorizeze starea de bine și să asculte toate semnalele pe care organismul le va da. Chiar și o adiere ușoară rece poate duce la o răceală cu complicații. Întărește-ți sistemul imunitar, bea vitamine, începe o cură cu resveratrol, mănâncă mai multe proteine și fibre. Sportul va servi ca o bună prevenire, nu neglija exercițiile de dimineață și joggingul de seară. Un aspect foarte important al sănătății tale este respingerea obiceiurilor proaste. Trebuie să eviți sărbătorile cu consum de alcool. Dacă nu ai probleme cu spatele, atunci nu ridica greutății prea mari. Acum ești predispusă la răni și există, de asemenea, riscul de complicații ale bolilor vechi ale sistemului musculoscheletic. Înainte de o activitate fizică, asigură-te că faci o încălzire. În iunie, nu este indicat să începi să faci sporturi grele, acordă o preferință înotului. Banii. În iunie, săgetătorii se pot îngrijora de problema financiară. Vei putea să remediezi situația cu datorii vechi și să achiți împrumuturile. Mulți reprezentanți ai zodiei pot conta pe faptul că vor primi în sfârșit ofertă de muncă care le va reface semnificativ situația financiară. Este timpul să începi să te gândești să faci bani în plus. Hobby-ul tău preferat te vei ajuta cu asta. Ia în considerare închirierea imobilelor. La serviciu, lucrarea nu va merge atât de bine pe cât ți-ai dori. Tot ceea ce ai în minte nu va merge conform planului. Stai departe de conflicte și încearcă să nu grăbești lucrurile. La sfârșitul lunii, vei avea ocazia să te dovedești și să rezolvi câteva probleme. Cea mai reușită muncă profitabilă se va desfășura la sfârșitul lunii. Zilele în care norocul va bate la ușa ta sunt afișate pe ecran. La revedere, draga mea! Nu uita că în fiecare zi îți dăruiesc o previziune și o etalare de tarot. Te aștept!